primul episod de Agario. Nu sunt prea bun, da. Am luat. Da, dăm pe comoară. Da. Suntem mai mari, parcă. Dacă vă place, nu uitați, dați la abonați. Eu sunt Max și Minecraft. Da, mi-am pus Sabin că ăsta e numele meu real. Sabin Ciprian Florin. Da. Să vă uitați la mini Luna. Ecranul meu copyright, ce naiba. Ce fel să... Am prea tare sonorul. Se încarcă. Mamă, ce mari sunt. Au, da. Au, ce mare este ora acum. Vreau să iau pe la micu și după ce îl iau pe la micu... Aoleu, mă iau la mare. Aș avea o mică idee. Să mă măresc prin punctele mele. Aoleu, acum te scap de asta. Deșteaptă-te. Da, din câte știți, astăzi a început școala cea mai... Aoleu! Aoleu! Azi a început școala. Nu o să mai postez des. Din păcate. Nu, mă mănânca! Du-te! Păi dacă aș putea să scap și eu... Mamă, ce va să mă ia. Ce are ăștia cu mine? Mai dau 19 bănuți. Mă bag în floare. Ai, bă, frate. Na, dau cu noi dacă nu. Poate am norocul. Da. Să vă uitați la Robotix. Da. Cine-i pe primul loc? Lucas Price. Spray. Nu mi-am pus nimic. Da. Prea mult noroc. Și aici o stac din gură, nu mai vorbesc. O să-mi camera mea. Acum. Trebuie de sus. Nu, mă gata. Găsesc și eu unul bun. Îl iau pe ăsta? O fac.
Q. Ai, nu. Nu! Nu, măcar mi-a pus de... Time's up! Da, și aici o să închid videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, să vă abonați, la revedere, pa, pa!